La meeting-ul de susținere organizat weekendul trecut la Târgu Mureș, participanților li s-a zis să aducă cu ei cărți. Înaintea conflictului interetnic sângeros din martie 90, în februarie a avut loc la Târgu Mureș un marș mut pentru liceul Boiai, cu cărți și lumânări. Nu considerați că este periculoasă reeditarea scenariului unui astfel de Nu există eveniment? nicio reeditare. Atunci a fost o provocare și acest lucru știm foarte bine după 26 de ani. Și nici lumânarea, nici cartea nu era de vină. A fost un gest simbolic și am dat și am donat multe, peste 3.000 de cărți sâmbătă bibliotecii bisericii catolice. A fost un protest pașnic, un protest liniștit. Și liniștea a însemnat, de fapt, furia oamenilor, nu altceva. Și jandarmii, la un moment dat, au spus: vai, ce disciplina sunteți, e o chestiune extraordinară, dar este cu două tăișuri, au zis jandarmii care ne-au păzit acolo. Bun, nu a fost nicio provocare și nu există nicio intenție din partea noastră, niciun fel de conflict sau de tensiune interetnică.